Și sunt la nuntă în Cana Galilei, eu, Iisus, cu ucenicii mei. Și ucenicii mei au venit la mine și mi-au spus: Iisus, Iisus, nu mai e vin! Gen, nu mai e? Și le-am spus: umpleți ulcioarele cu apă până sus și aduceți-le la mine. Și el mi-a dus ulciorul cu apă umplut până sus. E apă. Uitați-vă asta. Au! Gen? Nu! Acesta a fost un test. Nu trebuie să te superi, eu n-am vrut să-ți fac rău. Am vrut să te învăț o lecție. Dacă eu îți dau o palmă, trebuie să întorci și celălalt obraz. Dacă îți dau o palmă, întorci celălalt obraz, trebuie să simți durere, nu trebuie să te superi, nu trebuie să ataci. Îți dau o palmă, întorci celălalt obraz. Îți dau o palmă, întorci celălalt obraz. Ați înțeles? Gen, simt că o să trădez pe cineva azi. Alo, Imperiul Roman? Da, cu Ponțiu. Nu e Ponțiu? Cu Pilat atunci. Nu e nici Pilat, bine atunci cu Cezar. Ok, aștept. Alo, Cezar, hei, hei. Hei, salut, eu sunt Iuda. Da, auzi, tu mai vrei să-l cumperi pe Iisus? Da? 30 de arginți. Ok, ok, trimis tu armata? Da, bine, ok, mersi, ești un scump, pa, pa. Oh, Iisuse Hristoase. Dați-mi și mie Evanghelia. Unde? După Matei. Hai să vă arăt ceva. E vreo râu pe aici prin apropiere? E a 2 kilometri, unul. Atunci aduceți o găleată cu apă până sus. Du-te, Iuda, du-te, Iuda, du-te. Du-te, Iuda. Mai repede, mă, Iuda, mai repede. Haide, Iuda, cât îți ia să umpli găleata cu apă. Măi,
Măi, ce ați făcut? M-ați îngropat? Măi! Mă! Matei? Matei? Iuda, tu faci de asta, mă?